Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cum vi se pare treaba asta cu casele self-checkout de la supermarketuri? Pentru mine e cea mai tare distracție. Pentru mine nu e distracție, dar scap repede. Mai puțin la un anumit magazin unde un cântar mă apucă disperarea. Deci la ei... Da, la sunt un sisteme diferite. La un alt magazin... Așa. Deci haideți să vorbim un pic despre povestea asta cu casele self-checkout, că deși colegii mei sunt super încântați și deși eu le folosesc unde mă duc și în general n-am probleme, cred că nu mi se pare o idee chiar atât de bună, una peste alta. 0372069599, sunați-ne acum și spuneți-ne dacă v-ați confruntat cu probleme și cum vi se pare. Nu o să folosim nume de lanțuri, de magazine. Eu sunt curios cât de răspândite sunt casele astea, adică ok. Păi sunt răspândite. Sunt în momentul ăsta, cred că sunt vreo 2000 de case de genul ăsta în toată țara. Piața globală a terminalelor self-checkout a crescut cu 11% anul trecut, scriu colegii de la știrile Pro TV. O companie românească care oferă soluții software pentru retail, aparate de scanat mobile, sisteme automate de cântărire și plată, a înregistrat o creștere de 60% față de perioada de dinainte de pandemie. Dar e ușor, că vezi, te duci la orice magazin, cel puțin în orașele mari. În București cred că doar o întâmplare să nu aibă magazinele astea. Marea majoritate au case self-checkout. Da. Au. Și mai sunt câteva sau din ce în ce mai puține. Există, bun, sunt magazine astea care au cântar, știi, și verifică, te verifică să nu furi. Asta, alea mi se pare așa, cumva intruzive, adică sunt suspect de furt. Trebuie să pun toate produsele pe un cântar și după aceea să le trec prin aia și să pun pe celălalt cântar ca nu care cumva să fur eu ceva de acolo. De unde ies unele încurcături? Dar mai este un lanț de ăsta cash and carry, unde sistemul e atât de sensibil, adică te duci cu căruciorul, dar nu poți să pui pungile tale în cărucior goale. Pentru că nu le ia în considerare, nu este la gramaj, mă, băiatule. Da. Căruciorul ăla cu tot ce are înăuntru, cred că depășește 50 de kilograme dacă îți faci cumpărături. Hai, 30 de kilograme. Și este, adică, sensibil la 20 de grame de pungă. Da. 30 de grame de pungă. Sau vrei să crezi tu asta, poate. Problema este următoarea. Încă o dată, eu mă descurc, n-am probleme în general, mă amuză când mă consideră hoț, dar am văzut oameni care nu se descurcă. Sunt oameni care nu au această abilitate tehnică minimală de a-și scana singur produsele, de a interacționa cu un ecran automat. Și se blochează acolo. Unii mai tineri, majoritatea în vârstă. Și mi se pare că pentru ei este realmente umilitor. Adică oamenii s-au dus să-și cumpere ceva de mâncare, o pâine, o bucată de brânzică. Am văzut un caz în fața mea, am ajutat eu oamenii respectivi. Băi, era o femeie în vârstă, mai avea un pic și plângea. Și pe mine m-a impresionat chestia aia. Pentru că nu se descurca pur și simplu. Dar n-aveau nicio casă normală? Pentru că de obicei păstrează două, trei case. Ea săraca s-a așezat acolo, era un hipermarket, habar n-am. Poate că era într-o parte, a văzut coada, a zis că poate și n-a putut. Și mai e ceva, oamenii aceștia sunt expuși păcălelilor din partea celor care pot, să zice, să pândească pe acolo și haideți că vă ajut eu și le iau cardul, le folosesc pinul și după aceea. Deci mi se pare că orice magazin în semn de respect față de clienții săi ar trebui să păstreze măcar câteva case de genul ăsta pentru oamenii care nu se descurcă. Și doi, să nu fie atât de puține încât la ele să fie mereu coadă de câte 5, 6, 7, 8, 10 oameni la orice oră, că mai sunt doar două case pentru oamenii care nu se descurcă. 0372069599. Florin e cu noi, bună dimineața! Salut, Florin! Bună dimineața! Cum ți se pare? Trebuie să recunosc că am mai folosit și eu astfel de case de marcat. Nu am nicio problemă în sensul ăsta. Ba din contră, încerc cât mai mult posibil să folosesc case de marcat clasice, unde o doamnă mă ajută să-mi scaneze și să plătesc acolo. Aha, de ce? Odată am fost întrebat de o doamnă, dar de ce nu mergeți, că tot aveți card, de ce nu mergeți să cumpărați, să vi le plătiți acolo repede, să mai să facă coadă? Iar eu i-am zis în felul următor: doamnă, peste câțiva ani dumneavoastră nu o să mai fiți la casă, ba din contră, angajatorii nu o să mai angajeze oameni pentru așa ceva, vor dispărea și aceste locuri de muncă, prefer să vin să
ajut dar știi ce spun? Oamenii care muncesc. Dar știi ce spun managerii acestor, adică, mă rog, supermarketurile sau hipermarketurile care folosesc sistemul ăsta, spun că, de fapt, angajații aceia nu sunt concediați, ci sunt redistribuiți în cadrul magazinului sau ajută alți clienți. Mi se pare că întotdeauna sunt mai puțin decât trebuie să ajute. Nu, mi se pare că este o chestie așa ciudată. Încearcă să minimizeze cât mai mult forța de muncă și să introducă roboți. Da. În felul ăsta pierdem foarte multe locuri de muncă. Da. Bun, nici că ar fi niște locuri de muncă foarte bine plătite. Adică, poate că sunt așa, să ajute pe cineva care nu poate face altceva. Eugen, bună dimineața! Bună dimineața! Salut! Salut! Lucrez într-un lanț de magazine, da, la un retailer, și asta mi se pare cea mai bună invenție din ultima perioadă. Casele self-checkout. Casele self-checkout. Uh-huh. Evident că la noi de fiecare dată există și o... Să pui clientul la muncă, aia e treaba, nu, dar mi se întâmplă să merg în magazine care nu au case SCO și mi se pare, cum să zic, pierdere de timp să stau după 3-4 persoane, am câteva produse, aștept. Auzi, Eugen, dar o lavetă cu niște detergent, când ne pune să ștergem și banda acolo după ce... Probabil curând. Iar legat de faptul că ești considerat hot, nici vorbă. Evident că fiecare retailer a avut în vedere și o modalitate de a verifica cumva corectitudinea produselor scanate. Eu spun că lucrez chiar într-un departament de securitate unde pe lună avem aproximativ 1000 de incidente minim. Asta vreau să spun. Cu casele astea self-checkout nu se fură mai mult? Se fură mai mult, evident. Se fură mai mult, nu? Se fură mai mult, pentru că sunt clienți care se duc și-și cântăresc, de exemplu, n-ar trebui să spun asta, nu știu ce produs cump la cântarele de la legume fructe, pun eticheta de acolo și ies cu el. Și pun altă etichetă, mai mică, nu? Pun o etichetă de cartof care corespunde greutății și atunci... Și el are o cafea nouă. Evident. Da, el are o cafea sau un whisky. Da. Atunci trebuie luate niște măsuri de genul ăsta. Partea bună, zic mulțumim eu, la noi ponturi. Acolo există o casieră. Da. Și ce vede casiera? Ce vede casiera respectivă? Serios. Este o casieră care ajută clienții de genul doamnei pe care ai descris-o tu mai devreme. Bine, mulțumesc foarte mult. Mulțumim tare mult. Uite, Cristina e chiar casieră. Bună dimineața. Bună Cristina. Bună dimineața! Să rămână! Ai rămas fără loc de muncă? Rămâi fără loc de muncă din cauza acestor case, nu? Self-checkout. Alo? Elena? Alo? Cristina? Da, Cristina, ești cu noi în direct. Cristina. Ești în direct, ascultăm. Alo, bună ziua! Bună ziua! Sunt casieră la un lanț de magazine din Brașov. Păi și nu ți-e teamă de casele astea self-checkout că ți-au locul de muncă? Nu mi-e teamă că mi-au locul de muncă. Lumea vrea să socializeze, caută umanitate, vor să întrebe de un produs, sunt oameni care sunt în vârstă și sunt care vor ca să vin de acasă dimineața mai ales să vorbesc cu tine, dar Cristina, spune-mi, te rog, la tine la magazin nu s-au introdus, n-au început să introducă case de-astea self-checkout? S-au introdus casele. Și colegele tale nu au fost date afară? S-au mai repartizat pe raioane ca să ajute la marfă și așa, dar se vor da afară, vă dați seama că dacă se fac surplusuri de case sau se vor introduce toate case din acestea, trebuie să dea afară, că n-au ce să facă, pumnii, n-au de unde să plătească. Ținem pumnii, Cristina, recomandarea mea este să încerci să faci ceva în magazin, poate cine știe, te fac șef de magazin oamenii aceia și na. Mulțumim pentru mesaje, că au venit și mesaje, mulțumim pentru telefoane. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.